Haideți să discutăm despre sensul cuvintelor, sinonimele. Sinonimele sunt cuvintele cu formă diferită și sens identic sau asemănător. Sinonimele cu sens identic se mai numesc și sinonime perfecte. De exemplu, cuvintele zăpadă și nea au exact același înțeles. Prin urmare, sunt sinonime perfecte. Alte exemple: cupru, aramă, rai, eden, copac, arbore. Există cuvinte și cu sens asemănător. Aproximativ același lucru înseamnă. Acestea sunt sinonimele parțiale. Câteva exemple: prieten, amic, ceas, orologiu, costisitor, scump, speranță, nădejde. Există cuvinte ce au mai multe sensuri identice sau asemănătoare. Acestea vor forma împreună serii sinonimice. Cele mai multe sinonime le are a muri. A muri, a deceda, a se stinge, a se duce, a răposa, a omerli, a trece neființă, a da ortopopii, a da sfârșitul obștesc, a da colțul. Cele mai multe serii sinonimice sunt formate din 5-3 cuvinte. De exemplu, mândru, îngânfat, fudul, arogant, încrezut. Sau carte, volum, manual. Sau casă, locuință, imobil. Expresiile din limba română au și ele sinonimele lor. Să vedem două exemple. A se da de-a dura, a se da de-a rostogolul. Sau a da bir cu fugiții, a o lua la fugă. Să vedem câteva exemple de sinonime. Caniculă, arșiță. Vesel, exuberant. Apus, vest. Speranță, nădejde. Ceartă, altercație. Trecător, efemer. Steag, drapel. Mereu, întotdeauna. Să aflăm și sinonime pentru expresii. A tăia frunze la câini. A lenevi. A lua la trei păzește. A certa. A strica orzul pe gâște. A irosi. Din când în când. Rar. A despica firul în patru. A cerceta. A nu-i fi toți boii acasă. Supărat. Face din țânțar armăsar. A exagera. A da apă la moară. A încuraja. A ajunge la sapă de lemn. A sărăci.